și ești Păcărița. Da. Da, stai așa ca să închezi capul foarte lung. Da, da, da. Gata? Trage cu tractorul.
Salut, salut! Salut! Bine v-am găsit! Bine ați venit! Unde? Dacă pot cumva în linie cu astea, Poți să o pun chiar de unde ai luat ăsta? gri, lângă Honda, sau? De unde ai luat ăsta acolo, nu? Da, cam acolo. Ok. Unul dintre concurenți este Marius, de la școala altfel, care încearcă acum să dea lecții unui tânăr motociclist, dar ce să vezi? Elevul tău, eu zic din respect să pici. Nu pica că e fica lui Tuli. Hai să dăm drumul. Avem apă? Hai mai în față un pic, dacă vă face semn mai în față. Ai trecut peste furtuni? Aia a fost. Bun, acum, pentru Marius, succes, pentru elevul lui Marius, a întâia în jos. 3, 2, 1, start! Hai că putem, Marius, bea de zici că i-ai dat plene. Da, nu vomita în tine. Hai cu apă, dai cu... Hai că ăsta e un concurs strâns! Ăsta e strâns! Ține-o din ambreiaj! Ăla e! Domn profesor! Știți ăla cu wax in, wax out? A câștigat elevul, bravo! Te-a lăsat! Bună ziua! Astăzi este 13 iunie 2026 și ne aflăm în apropierea comunei Mănești din județul Dâmbovița, participând la un eveniment moto organizat de Black Helmets. Vremea este perfectă pentru un astfel de eveniment. Muzica este superbă, iar distracția începe să află de-abia la început. Ne vom îndrepta către zona în care sunt parcate motocicletele și, având în vedere că nu sunt o mare specialistă în domeniul motocicletelor, voi lăsa frumusețea acestora să vorbească de la sine. Înainte de orice, pentru a face dreptate, vom începe cu cea mai frumoasă motocicletă din lume și, desigur, cea mai frumoasă. Ajungem imediat. Avem chiar aici Honda Transalp 750 XL. Avem aici un exemplar superb care se întâmplă să fie chiar al nostru. După ce am dat cezarului ce al cezarului, să mai aruncăm o privire și către celelalte invitate. O luăm pe rând. Mi-aș dori foarte mult să știu ce ceva despre aceste modele. Avem o motocicletă Ural clasică, foarte frumoasă. NT, Honda NT 1100. O motocicletă de touring
Dar mie îmi place mult mai mult Transal, care este o motocicletă adventure. Această motocicletă arată foarte confortabil și chiar am avut ocazia de a face un test ride, da? Și mărturisesc că am fost impresionată de stabilitate. Dar cumva, să zicem că nu era chiar pe gustul meu. În continuare îmi place mai mult în asaltul nostru. Văd un KTM. Ne apropiem de el. KTM 1290. Harley Davidson. Și iată și versiunea un model mai vechi. Mă întreb câți kilometri are această motocicletă. Transat Club România. Foarte interesant. Neapărat cu ținuta noastră. Atât mire și eu fiind niște persoane mai înalte și mai ales cu stilul nostru de a merge cu motocicleta. Honda Hornet, dacă nu mă înșel, această motocicletă în parte are același motor cu Transaltul nostru. Deci a fost baza de pornire și din platforma de Hornet, folosindu-se motorul de pe Hornet, s-a transformat și s-a creat o motocicletă superbă, pe care o mai arătăm încă o dată. Din discuțiile la care am asistat la acest eveniment, la care au participat oameni care au o experiență mult mai mare decât noi în ale motocicletelor, înțeleg că cea mai bună motocicletă este, și dacă vă așteptați la un top al motocicletelor și la numărul 1 de pe într-un astfel de top, e bine, greșiți. Se pare că cea mai bună motocicletă este cea pe care o ai. Iar aici cineva a lăsat-o pornită, acest brusc
Văstrom, dar probabil sper că e prin apropiere. De ce e lăsată pornit? Eurobiker. Asta e un nume re. Atenție la GDPR. Kawasaki. Muzica adecvată. Ok. Oh, Honda. Wow. Regina. Goldwings. Regina șoselelor. Așa că nu rău sună. Honda Varadero Racing. Trebuie să recunosc că în anul ăsta care a trecut am învățat destul de multe despre motociclete, dar sunt încă și mai multe de învățat. De exemplu, aici avem una dintre motocicletele favorite ale cuiva, nu dăm nume, care vițează la un BMW. Probabil vom mai vedea și acolo. Iată un Harley Davidson. Harley Davidson. Îmi cer scuze pentru dicția care lasă de dorit. Kawasaki. Foarte frumos. Oh, din Bulgaria. Bine ați venit. Și aș putea spune că este modelul meu favorit de... Dacă ar fi să aleg o motocicletă BMW, totuși m-aș îndrepta mai degrabă spre GS decât spre modelul RT. Ceva mai suplă. Dar, din nou, nu mă dau foarte cunoscătoare pentru că da, avem foarte mulți participanți din Bulgaria. Bulgaria. Foarte drăguț. Aceasta este o motocicletă Văstrom. Care concurează cu Transatul nostru, însă mie mi-a plăcut. Vedem aici. Wow! Ce frumos! Super! Victory! Harley Davidson, Yamaha, Goldwing, Vulcan. Dacă ar fi să aleg un cruiser la un moment dat, probabil ar fi un Kawasaki Vulcan. A fost prima motocicletă pe care mi-au picat ochii atunci când motocicletele au devenit interesante. Sport Adventure Tourer Văstrom. Aici avem ceva super
pe ceva imens. 6, probabil că are 6 cilindri. Ceva absolut imens, super. Probabil dacă mi-au laptopul, cred mai confortabil decât în birou. Ei bine, acestea sunt motocicletele care au ajuns în zonă până la această oră. Dar, așa cum am spus, evenimentul se află abia la început. Și va continua și mâine. Superb. Acestea fiind spuse, ne revedem cu próxima ocazie. La revedere!